Salutare și bine te-am găsit la un nou episod și la mulți ani cu ocazia zilei de 1 decembrie. Deși acest episod cred că o să apară la câteva zile după. Eu sunt Cristian și pentru astăzi v-am pregătit un nou traseu, dar de data aceasta nu este vorba de un traseu de drumeție, ci o să facem din nou un traseu cu mașina prin țară, mai exact prin județul Brașov, unde o să vizităm câteva puncte cheie din orașul Brașov, dar și din împrejurimile acestea. Dar până să ajungem acolo, facem o oprire la cetatea Rupea, care poate fi văzută în spate. Dacă ești pentru prima dată pe canalul meu de YouTube și îți place genul acesta de conținut sau îți plac traseele de drumeție, poți arunca o privire peste celelalte videoclipuri, majoritatea sunt cu trasee de drumeție. Iar dacă îți plac, nu uita să lași un like și nu uita să te abonezi la canal și să apeși clopoțelul ca să primești notificare ori de câte ori postez un episod nou. Cetatea Rupea sau Cetatea Cohalmului este una dintre cele mai vechi vestigii arheologice de pe teritoriul României. Primele semne de așezări omenești datând din Paleolitic și Neoliticul Timpuriu, adică undeva din anul 5500 înainte de Hristos. Cetatea a servit de-a lungul timpului ca fortificație, dar și refugiu pentru populația ce trăia pe dealurile din împrejurimi, așezarea ei fiind strategică la îmbinarea drumurilor ce făceau legătura dintre Moldova, Transilvania și țara românească.
Și desigur nu puteam trece prin Brașov fără a vizita centrul vechi. Momentan ne aflăm în Piața Sfatului, un spațiu pietonal săsesc care în perioada medievală era centrul comercial al orașului. Iar aici în spate se poate vedea Biserica Neagră, cu o înălțime de 89 de metri, biserica fiind considerată cea mai mare biserică în stil gotic din sud-estul Europei. Biserica Neagră și-a primit acest nume datorită aspectului ei, rezultat în urma unui mare incendiu din secolul XVII. La o înălțime de 66 de metri se găsește și clopotul, fiind considerat cel mai mare din Europa, având o greutate de 7 tone. Poarta Ecaterinei, care reprezintă imaginea arhitecturală a Transilvaniei în percepția occidentalilor, este singura poartă medievală păstrată încă din anul 1559. Fațada încă poartă blazonul cetății. Poarta Șchei, asemenea porții Caterina, a fost construită în stil baroc, iar în perioada secolelor 13-17 era singurul loc de acces al românilor din Șchei în cetatea săsească. Acolo sus pe deal se poate vedea Turnul Alb, unul dintre cele 7 bastioane care veghează zidurile cetății încă din secolul al XV-lea. Iar în partea cealaltă, puțin mai la stânga, de aici nu se vede prea bine. Acum se vede puțin acoperișul de sticlă, acolo este Turnul Negru, care la fel și-a primit numele în urma unui incendiu de la sfârșitul secolului al XVI-lea. O altă zonă simbolică a orașului Brașov, strada Sforii, considerată a treia cea mai îngustă stradă din Europa, a fost atestată istoric în documentele din secolul al XVII-lea ca un simplu coridor pentru a ușura munca pompierilor. La câteva străzi distanțe se găsește și bastionul Țesătorilor, cel mai mare și mai bine păstrat bastion dintre cele 7 ale orașului, fiind construit undeva la mijlocul secolului al XV-lea. Și desigur nu putem rata ocazia de a urca pe muntele Tâmpa, de unde avem o priveliște foarte frumoasă asupra orașului. Tot aici pe vârful muntelui se găsesc și ruinele cetății Brașovia,
construită undeva în secolul XV. La vremea aceea era cel mai important punct de apărare al orașului Brașov. Undeva prin partea aceea se merge. Știu că am spus că o să vizităm județul Brașov și locații din împrejurimile orașului Brașov, dar sincer nu puteam rata ocazia de a vizita cel mai fierbinte, să zic așa, loc din România, și anume Castelul Cantacuzino. Cei care nu știu despre ce este vorba, Netflix a lansat de curând serialul Wednesday, în care personajul principal este fetița Wednesday din familia Addams. Probabil de filmul Familia Addams ați auzit, au fost făcute și desene animate. Și de ce este atât de în vogă, să zic așa, castelul? În acest castel s-au filmat cam timp de 6 luni cadre din acest serial, care în prezent doboră record după record, fiind momentan cel mai vizionat serial de pe Netflix. Clădirea castelului, ale cărei lucrări au fost finalizate în 1911, a fost realizată la cererea prințului Gheorghe Grigore Cantacuzino. La vremea aceea, castelul impresiona prin dotările sale moderne, având electricitate, cât și apă potabilă și canalizare. În 1923, în semn de omagiu adus prințului Grigore Cantacuzino,
a fost plasată această piatră. Nu știu dacă se vede textul, vi-l citesc. Și spune așa: eu, Gheorghe Cantacuzino, cu soția mea Ecaterina, născută Băleanu, clădit am acest castel în amintirea străbunilor și pentru adăpostul urmașilor. Pentru pasionații de artă, la etajul castelului este și o expoziție cu numeroase creații ale lui Goya și Dali. Una dintre cele mai cunoscute creații ale lui Goya este aceasta, denumită și Somnul rațiunii naște monștri. Și desigur, dacă am vizitat Castelul Cantacuzino, nu puteam rata ocazia să vizităm și Castelul Peleș în Pelișor, care se găsesc la o distanță de aproximativ 20 de minute de mers cu mașina de la Castelul Cantacuzino. Castelul Peleș a fost realizat din dorința regelui Carol I
cu scopul de a face castelul reședință de vară a familiei. Castelul Peleș are 160 de încăperi, iar biletul pentru turul complet, adică parter, etaj și mansardă, costă 150 de lei pentru adulți. Un pic piperat, dar eu zic că se merită.
Castelul Pelișor a fost ridicat din dorința regelui Carol I pentru a fi reședința principilor moștenitori Ferdinand și Maria. După cum am spus, castelul are 99 de încăperi, iar majoritatea pot fi vizitate. Mai exact, în prețul turului, care costă 30 de lei, intră parterul și cele 2 etaje. Și cam asta ar fi tot pentru episodul de astăzi. Am mai fi avut încă 2 locații de vizitat în județul Brașov, și anume Castelul Bran și Cetatea Râșnov, dar din păcate nu o să mai ajungem de data aceasta, probabil o să le vizităm cu altă ocazie. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share, un comment, abonați-vă la canal și nu uitați, avem o țară foarte frumoasă, bucurați-vă de ea!